Teatrul Național Radiofonic prezintă Dramaturgi români contemporani. Cel mai bun spectacol de teatru radiofonic realizat în anul 2006. Premiu obținut în cadrul celei de-a 15-a ediții a Galei Uniter. Portretul doamnei T. de Ana Maria Bamberger. Adaptarea radiofonică Olga Tudorache și Costin Manoliu. Congresul măsii. Asta ți-a spus ție și tu ai crezut. Aiurea. Ia să o luăm cu whisky că poate mai bine. Și cu gheață. Ia să vedem acum. Ce pute asta, doamne? Congresul măsii. Asta ți-a spus ție și tu l-ai crezut, tâmpito. Te împiedica pe el congresul să... Aia. Ce? Îl împiedica pe el congresul să... De ce mă s-a sunat așa? Ei, hai răbdare! Ia uite, domnule, cum sună extraordinar! Ho! Ho! Am spus ho! Sărtmenile. Cine sunteți? Sărtmenile, eu... Domnule, eu am întrebat cine sunteți. Am să vă explic. Nu, tu, că n-ai să-mi explici nimic. A mie îmi spui cine ești. Marius David. Marius David? Marius David? Da. Nu. Mie nu-mi spune nimic numele ăsta. Tocmai asta vreau să vă explic. Nu, mie n-ai ce să-mi explici, drăguțule. Nu. Nu-mi spune nimic numele. Ei, fiță, să-ți fie. Ei, fiță! Ia uite-l, domnule! Ia uite-l și ăsta, nu știi că am o sartroză. Am impresia că nu ne-am înțeles. Am zis că nu-mi spune nimic numele dumitale, am zis. Am închis ușa, am închis-o. Uite, o închid din nou. Păi ia piciorul de acolo. Nu. Ia piciorul. O clipă numai. Nici o clipă numai. O clipă și promit că nu mai sun. Juri? Jur. Zi. Numele meu e Marius David. Păi asta m-a auzit, mai departe. Am vorbit la telefon alaltă și ați acceptat să vin. Am vorbit noi doi la telefon? Da. Nu mi-aduc aminte. Ei, asta e acum, nu vă aduceți aminte. Dar cum adică nu vă aduceți aminte? Păi nu mi-aduc aminte, uite așa. Alaltele a fost alaltă, nu? Azi e azi. Spune acum, dacă tot v-a intrat, văd. Spune. Ce să spun? Cum ce spui, domnule, ce vrei? Pentru ce sunt ca disperatul? Îmi pare rău că v-am deranjat, dar așa ne-am înțeles. Să vin astăzi, 7 ianuarie, la ora 14, așa mi-ați spus. Domnule, ce-ai fi spus? Nu știu. Ți-am zis că nu mi-aduc aminte. Cu siguranță, așa mi-ați spus. Mă rog, bine. Acum, dacă ai venit, că văd că ai intrat deja, spune ce vrei. V-am spus la telefon ce vreau. Nu-i nimic, domnule, mai spui o dată. Nu ți-am zis că nu ți-l minte? Aș dori să... Să? Ce? Să mă așez pe ceva. Nu, drăguță, nu te așez pe nimic și spui ce pretinzi că mi-ai spus la telefon. Aș vrea să vă fac portretul. Mie? Da, de ce nu? Ei, nu, că mie îmi trebuie un scaun acum.
Doamne, dar din 1000 de motive, domnule. Ți-am spus eu la telefon că te las să-mi faci mie portretul. Nu direct, dar... Păi vezi, asta mi-aduc aminte perfect. Eu nu am spus așa ceva. Dar nici n-ați refuzat categoric. Nu-i nimic refuzat cu categoric. Și asta este tot. Ușa este acolo, o închizi dumneata pe din afară singur. La telefon alaltăieri ați spus că vă pot aduce câteva schițe și că vă hotărâți după ce le vedeți. Nu, domnule, lasă, nu-i nevoie. M-am hotărât, nu mai vreau. Ia-ți mapa de aici. Au, nu, n-am vrut asta. Iartă-mă, te rog. Le adun imediat. Nu, lasă, lasă, că ți le strici. Ia stai, stai, stai puțin să văd pe aia. Seamănă cu cine. Vai, vai, dar ăsta e George. Da. Ia, e chiar el. Da. În Karamazov. Avarul. Stai puțin, avarul. Stai puțin. Extraordinar. Seamănă foarte bine. Poftim. Da. Și de ce vrei să-mi faci tu mie portretul? Alo? Ai amuțit? Păi, nu mai vreau. Am renunțat. A, nu mai vrei. Dar ai vrut? De ce ai vrut? E mai complicat. Nu pot în condițiile oferite. Bine, domnule, ia-ți un scaun, poftim. Ai ca să-mi iau și eu un scaun? Da. Mai întâi am să iau o înghișitură de whisky. Au! Ascult. Hai, domnule, zi. De ce ai venit să-mi faci portretul? Asta era întrebarea. E o poveste mai lungă și foarte complicată. Nimic nu e atât de complicat încât să nu poată fi spus în 2-3 propozițiuni. Complicat înseamnă că nu poate fi spus în 2-3 propozițiuni. E, asta e. Totul se poate spune în 2-3 propozițiuni. Toată istoria omenirii. A, vrei și tu o înghițitură? De ce nu? Ia-l. Ia-l dumneavoastră, cum? Păi și dacă? Crezi că să ia? Ia, domne. Că n-am mic. Ia zi, e mai bine? De ce ați vrut să deveniți actriță? Ce e asta? Vrei să-mi iei un interviu? Nu, nu. Păi atunci... E o simplă întrebare. Ba nu e simplă deloc. Nimic nu e atât de complicat încât să nu poată fi spus în 2-3 propozițiuni. Știi ceva? Deja regret că ți-am oferit un scaun. Vi-l restitui. Stai așa. M-am îndrăgostit de un actor. Ce? Poftim. Nu ce. Ăsta e răspunsul într-o singură propozițiune. De asta am vrut să mă fac actriță. Mă îndrăgostisem de un actor. Ce actor? Asta e acum. Nu mai aduc aminte cum îl chema. E mult de atunci. Pe mine m-a rugat cineva. Te-a rugat cineva? Da. Cineva m-a rugat să vă fac portretul. Și cine, mă rog? Nu mai aduc aminte, nu știu, numele. Oh, nu, că ar trebui să te dau afară. Vreți să plec? Nu, încă. Îl cunosc? Da. Pot să-mi aprind o țigară?
Pot? Ce? Poftim, nu ce. Am întrebat dacă pot să-mi aprind o țigară. Da, sigur. Oh, am înțepenit de tot cu cuxartroza asta. Doamne Dumnezeu. Ia să vedem ce aia sunt eu. Băi, stai, linia aia sunt eu. Nu ascunde. Ia mâna. Nu. Nu, dar vreau să o văd. Nu. Dar de ce nu? Așa, pentru că nici n-am început cu adevărat. Cum adică nici n-ai început cu adevărat? Cum adică? Mă ții de 3 zile pe scaunul ăla. Mi-au înțepenit spatele. Credeam că ești gata și că golul el n-a făcut decât o linie, domnule. Mai multe linii. Mă rog, linii, pătrate, cercuri te privește. Dar n-au nimic de a face cu mine. Încă nu, dar o să aibă. O să aibă? Da. Când, poți să-mi spui? Ce-ți imaginezi, Mata, că eu să stau luni de zile pe scaunul ăla lipită? Păi, dar nu-i nevoie să stați acolo dacă e incomod. Nu-i nevoie? Acum spui? Păi nu m-ați întrebat. A, nu te-am întrebat. Nu. Și unde să stau atunci? Puteți să stați unde vreți dumneavoastră. Deocamdată nu contează. Cum nu contează, domnule? Nu mie vrei să-mi faci portretul? Ba da, dar deocamdată mă gândesc. N-am început încă cu adevărat. Așa că puteți să stați unde vreți dumneavoastră. Eu, uite, domnule, îmi dă voie să stau unde vreau eu și asta mi-o spune după 3 zile. Atunci pot să stau acolo? Da, puteți, sigur că puteți. Foarte bine. Cel puțin pot să învăț și eu de treabă. Asta s-au cu spatele la tine, să știi. Bă, nici nu mai știu unde am rămas. Unde Dumnezeu rămăsese? A, da! Rămăsesem la congresul de la Sinaia, la chestia aia. Congresul Măsii. Asta ți-a spus ție și tu... Ziceai că-l cunosc? Băi, cu tine vorbesc. Băi, pictorul. Pe cine? Pe ăla, care zici tu că te-a chirurgat să-mi faci mie portretul. A, da, îl cunoașteți. Bine? Nu știu cât de bine. Destul de bine, presupun. Și nu-mi spui cine e. O să vă spun. O să vă spun când terminăm. Nu, domnule, nu. Eu vreau să-mi spui acum. De ce? Ei, de ce? Poate că e cineva care... Na. Cineva care... Nu vreau eu să aibă portretul meu, poftim. Poate, dar nu cred. Păi și de fapt, nici nu cunosc pe nimeni care mi-aș dori să aibă portretul meu. N-aș fi așa de sigur. Nu e Mircea, nu-i așa? Că dacă despre el este vorba, putem să terminăm șacuții, m-a dat cercurile alea și te duci. Mircea? Care e Mircea? Cum care e Mircea? Fostul meu! Adică ultimul meu fost... Soț, Mircea Dona, ce? Tu nu citești ziarele? Nu, recunosc că nu prea citesc ziarele. E? Atunci n-ai auzit de Mircea Dona? Ba da, parcă am auzit ceva. E dirijor, nu-i așa? Mare, dirijor mare de tot. Și pe cât e de mare, pe atât e de tâmpit. Ca om vorbesc, mă rog, că am fost maritată cu el 6 ani. Mare greșeală, în fine, acu e la Paris. Am auzit că s-a însurat sau că vrea să se însoare, nu știu, cu una... O violonistă, o fetiță de vreo 20 ceva de ani, mă rog, treaba lui, să se însoare. Deci nu de el e vorba. Vă asigur că nu. Atunci n-o fi cumva Vlad? Vlad? Vlad. Nu cunosc. Păi nu, că pe ăsta nici n-ai cum să-l cunosc, slavă Domnului. Oricum nu din ziare. Ce-o fi făcând Vlad, Doamne, de când nu l-am mai văzut? N-am mai auzit nimic de el. Dar asta înseamnă că e fericit. Chiar mi-aș dori să fie fericit. Deși fericirea asta lui aproape că m-a costat viața. Oh, Doamne. Ce pute whisky ăsta. Asta a fost de mult.
De mult. Ce faci? Eu? Vă ascult. Prea știu că asculți. Ești numai urechi, mori de curiozitate. Nu e vorba de curiozitate. Nu, nu, nu. Atunci despre ce este vorba? Un portret nu e un desen. Nu sunt niște linii. Nu. Niște linii pe o bucată de hârtie, nu. Ia uză, atunci ce sunt? Dar ce sunt ele? Povestea unui om. A. Fiecare linie e o parte din poveste. Tot ce a trăit omul acela, ce e în sufletul lui, ce l-a bucurat sau l-a amărât, ce l-a făcut să fie așa cum este în acel moment. Ai copii? Nu. Foarte bine. De ce? Pentru că îi faci, îi crești, îi iubești și apoi îi pierzi. Nu, întâi te judecă și apoi îi pierzi. Și niciun judecător nu e mai aspru decât propriul tău copil. Poate pentru că față de nimeni nu face mai multe greșeli. Cine știe? Dumneavoastră, dumneavoastră aveți? Nu. Nu am. Eu credeam că... Ce credeai? Credeam că aveți. Nu știu, după cum vorbeați. Nu am. Îmi pare rău. Și mie. Fumați cam mult. Doru Sava. Doru Sava? Da. Așa îl chema. Așa îl chema pe cine? Pe actorul de care mă îndrăgostisem. Aveam 15 ani. El avea vreo 45, nu știu. N-ai auzit de el? Nu. Nici n-aveai cum. Asta se întâmpla cu mulți ani înainte să te naști tu. Cu foarte mulți. Câți ani ai? 46. 46? Da. 46? Da. Să știi că nu e adevărat. Vă asigur că este. De o lună de zile am 46 de ani. Nu, nu, asta cred. Cred că ai habar câți ani ai. Atunci ce? Ce ai spus mai devreme? Asta nu cred. Că un portret spune povestea celui care... Nu, celui pe care îl arată. Cum să nu? Așa e. Nu știi ce spune Oscar Wilde? Unde? N-ai citit portretul lui Dorian Gray? De mult. Poate că ar fi cazul să-l recitești. Ca să-ți fie clar ce periculos poate să fie să faci portretul cuiva. Și ce spune Oscar Wilde? Păi spune că un portret cu condiția să fie bine făcut, evident, nu ce faci tu acolo. Un portret spune mai multe despre cel care îl face decât despre cel pe care îl arată. Cam asta spune Oscar Wilde. Mm-hmm. E ceva în chestia asta. E sigur că este. Da. Și al tău ce spune? Ce spune? Da. Ce spune despre tine portretul meu? Deocamdată nimic.
ce spune despre tine faptul că vrei să-l faci? Nu știu, dar o să mă gândesc la asta. Ne oprim aici pentru astăzi? Oh, tocmai acum când începe să devină interesant, mă. Tocmai acum, da. Măi, dacă la Ciorn am stat 3 zile, la Bopsele cât o să stau? Câteva... săptămâni. Ești însurat? Ce? Poftim, nu ce. Am întrebat dacă ești însurat. A, nu, nu sunt. Nu ești? Sau nu mai ești? Ce importanță are? Păi, are. Să zicem că nu mai sunt. Să zicem, da. De ce? De ce ce? Păi de ce nu mai ești însurat? Nu mai sunt însurat pentru că nu mai sunt. Nu mai e pentru că nu mai e. Păi nu, că e logic. Da. Tu crezi că se poate? Ce să se poată? Să țin o căsnicie sau, mă rog, o relație între doi oameni o viață întreagă? Se poate. De ce să nu se poată? Nu știu, pentru că nu se poate, pentru că așa sunt oamenii. Vor întotdeauna ce n-au și când au, nu mai vor. Sau vor altceva. Majoritatea dorințelor se împlinesc prea târziu în viață, când ai și uitat că le-ai dorit. Nu știu, nu cred. La mine n-a fost așa. Dar cum a fost? Pentru mine era ceea ce-mi dorisem. Bă, și-a continuat să fie. Pentru ea, nu. Era și ea tot asta, pictoriță? Da, era și este. Poate că asta a fost una din probleme. Da? Păi ar fi trebuit să vă înțelegeți bine unul cu altul, mă. Murdar de vopsele din cap până în picioare, cu o casă vraiște. Da. Poate că ar fi trebuit, păi, dar să știți că n-a fost așa. Roxana... Ce? O chema Roxana? Da, Roxana, de ce? De-aia. Continuă. Roxana are cu totul alt stil, altă expresie. La început ne-a fascinat modul ăsta diferit de a vedea lucrurile. Pe mine a continuat să mă fascineze de fapt și pe urmă, dar pe ea cred că nu. Nu știu. O mai iubești? Pot să mă ridic către un whisky? Da. Iubești. Haide, nu-ți mai ascunde asta, că nu mă uit la ea. O să spun ceva ce n-am spus nimănui. Absolut nimănui până acum. Nu mai ascunde-mă pictura, că da? Nu mă uit la, nu. Auzi? Da. Mie, de fapt, nu-mi place whisky-ul deloc. Ce? Poftim, nu ce.
Poftim! Ce ai auzit? Whisky-ul mie nu-mi place deloc, îl detest. Miroase a... cum se cheamă insecta aia? Care insecta? Aia scârboasă care miroase așa când o strivești. Nu știi bancul cu americanul și rusul? Ploșnița? Da, ploșnița, da. Știi bancul? Nu, nu cred că-l știu. Mă rog, e mai vechi, da. Poate că nu se mai potrivește acum, dar s-au mai schimbat lucrurile. Dar dacă vrei, ți-l spun. Bine. Americanul îmbui bat cu toate, se scoală de dimineață plictisită, ștoară un pahar de whisky, îl duce la nas și spune scârbit: miroase a... ploșniță. Așa. Păi văd că știi. Nu, nu-l știu. Ăsta e bancul? Nu. Asta e doar prima parte. Vrei și partea a doua? Da. Și ce-mi dai? Vă pictez brunetă. Ce faci? În fine, hai că ți-l spun. Rusul amărât în căsuța lui de lemn se scoală dimineața dârdâind, de tremura toată casa, cu cerdac cu tot. Vede pe perete o deasta. Ploșniță. Da. Vede o ploșniță, pune mâna pe o cizmă și o strivește spunând încântat: uah, uah, ce miroase a whisky. Ăsta-i bancul? Da, ăsta-i. Nu-i prea rău. Bine, eu sunt americanul ăla. Am senzația că miroase a... ploșniță? Da, ploșniță. Am senzația că miroase a ploșniță, dar îl beau. Îl beau că... în fine. Nu mai contează pentru ce. Vrei și tu o înghițitură? Mhm. Poftim. Stai că vin imediat. Și dau din paharul meu. Uah. Mie îmi place. Vezi, dacă îți place, bea-l tot, oi fi și tu rus. Oi fi, cine știe. De-l încoasă, beau și eu picătura aia care mi-a rămas. Ia uite, măi, l-a băut tot. Și Roxana acum e cu altcineva? Da, cu altcineva. Și nu vă mai vedeți? Ne mai vedem. Des? Nu, rar. Locuiește la Roma. Cu? Poate puteți acum să vă așezați aici pe scaun, pentru că aș vrea să... să schimb vorba, nu? Păi, hai să te ajut. Living for nothing now. I hope you're keeping some kind of record. Your dreams came by with a lock of your head. She said that you'd be with the capul puțin mai... mai cum? Așa. Ridicăm puțin bărbia. Da. Și întoarcem capul mai în lumină. Lumina vine de acolo. Da. Ce piele fină aveți. Și tu ce mână ai. Mai las acolo. Nu-l lua încă. Mai las-o. Un fiu de vârsta ta? Mm-hmm.
Andrei. Da. E... adică cred că e în Australia. Cel puțin acolo era când am vorbit eu cu el ultima oară. E medic. Da. Cum da? Ce-l cunoști? Ce? Poftim, nu ce? Poftim. Te-am întrebat dacă îl cunoști. De ce să-l cunosc? Pe cum? Nu de ce, dacă îl cunoști. Să că s-ar fi butun, nu? La urma urmei sunteți o vârstă. Frați ai? Nu. Părinții tăi trăiesc? Numai tata. Pictează și el? Cine? Tatăl meu? Păi, nu despre el vorbeam? Nu, din contra. Din contra? Ce înseamnă din contra? De pictat ori pictezi, ori nu. Cum e aia să pictezi din contra? Tatăl meu este... a fost medic. Profesor de medicină internă. Eu fi fost profesor lui Andrei, mai... Posibil. Și ce însemnează asta că pictezi din contra? Nu, asta înseamnă că și-ar fi dorit să nu pictez nici eu. A. Sau să o fac așa, ca pe un hobby. Păi, poate că ar fi fost mai bine dacă l-ascultai. Da, poate că ar fi fost. Da. Și ce-ar fi vrut el să... Medic, probabil. Probabil. Probabil sau sigur? Sigur, sigur. Am și dat examen, am și intrat. Am făcut 2 ani. Ai făcut 2 ani de medicină? Da. Și ești sigur că nu îl cunoști pe Andrei? N-am spus că sunt sigur. Am spus că nu știu. Erau mulți studenți, nu mi-aduc aminte de fiecare. Și pe urmă? Pe urmă ce? După cei 2 ani de medicină pe care i-ai făcut. După cei 2 ani m-am dus într-o bună zi acasă, mi-am strâns lucrurile și am plecat. Unde? Într-un loc unde nu conta ce-și dorea tata. Aha, la Paris. Da, chiar acolo, dar de unde știți? Păi toți se duc acolo. Toți cei care vor să facă altceva decât vrea tata. Paris, America, Australia, la Ploșnițe nu se duce nimeni. Adică? Adică la ruși. În mansarda în care am stat eu la Paris, era ca la ruși. Hai să nu-mi spui. Să nu-mi spui că aveai Ploșnițe. Cu carul. Vai, nu se poate. Da. Nu. Ploșnițe, gândași de bucătărie, nu. Șoricei, toată fauna era acolo, da. În primul an, când am stat la Paris, am prins un șoricel. Da, și îl țineam într-un borcan. Doamne. Îi dădeam să mănânce biscuiți. Și îl desenam. După un timp se îngrășase așa de mult că i-am zis Balzac. Era bine la Paris, foarte bine. Acolo ai întâlnit-o pe Roxana, nu? Da. Nu, nu. Da sau nu? Ne știam dinainte, ne știam din țară. Aha. Pe urmă ea a plecat. Un timp n-am mai știut nimic despre ea. Când am ajuns eu la Paris, ea era de câtva timp acolo și ne-am reîntâlnit. După un timp, ne-am mutat împreună la ea. Păi și cu Balzac ce ai făcut? Noi l-am luat și pe el. Aoleu. Dar să știți că nu i-a plăcut. Cui, lui sau lui? Lui Balzac, lui Balzac. Șoricelul lui, nu i-a plăcut deloc. A rezistat vreo câteva săptămâni, pe urmă a început să slăbească. Da. Și a slăbit așa de mult că nu i se mai potrivea nici numele. Și într-o bună zi a murit. L-am îngropat în Jardin du Luxembourg seara să nu mă vadă paznicii. În spatele fântânii medicii. De câte ori sunt la Paris, mă duc pe la el. Am pus și o piatră acolo. Mai e și acum piatra aia. Nici pe Silvia nu știi? Silvia? Da, Silvia. Pascu. Și ea trebuie să zi fost coleg în aia 2 ani de medicină pe care ai făcut. Una micuță așa cu părul roșu. De fapt, mai degrabă portocaliu. Nu,
Mă rog, în fine, o culoare mai ciudată, așa. Nu știu, nu mai știu, e foarte mult de atunci. Ei, lasă-mă, mult. Nu-i chiar așa de mult. Dacă mi-l amintesc eu pe Doru Sava de acum 50 și ceva de ani, ai putea și tu să-ți amintești pe Silvia de acum câți? 20? Mai mult de 20. Nu, 22. Hai, bine, dar eu nu eram îndrăgostit de ea. A, deci o știi. N-am spus asta, n-am spus că o știu. Dacă aș fi fost îndrăgostit de ea, probabil că mi-aș fi amintit. Ia uite că acum chiar că mi-am amintit de Doru Sava. Mi-am amintit de Doru Sava, dar momentul ăsta, înțelegi? Vai, aveam 15 ani și locuiam cu mama într-o mansardă în casa unei mătuși care, în fine, o duceam foarte greu. Tata murise și mama se lupta și acum putea. Ce-ți spun eu, se întâmpla prin 51. În ziua când am împlinit eu 15 ani, avusesem de gând să invit vreo două colegi de la școală la mine, dar cum n-aveam de niciunele prin casă, renunțasem. Se întuneca, mă așezasem la geam, priveam strada și mă uitam cum se lasă întunericul. Era toamnă, începuse să plouă. Vis-a-vis de casa noastră era un teatru, nu mai exista cu, dar atunci era... De la fereastra noastră se vedea intrarea actorilor și uneori îi vedeam venind sau târziu după spectacol ieșind, înțelegi? Fusesem și eu la teatru. Mă invitase odată o colegă, eu am văzut Livada cu Vișini. Mai fusesem pe urmă de câteva ori, singură, fără bilet, în picioare. Intram la pauză, știi, când nu se mai controlau biletele, stăteam în picioare. Câteodată mai găseam și câte un loc și în felul ăsta am văzut partea a doua de la toate spectacolele. Pe Doru Sava îl văzusem în Livada, în Steaua fără nume, în Unchiul Vania, în Karamazovi, în Doamne, arăta atât de bine, era înalt, brunet. Dar nu asta, nu... Vocea lui, avea o voce, măi, nu știu cum, nu pot să ți-o descriu în cuvinte. Dacă n-ai auzit-o niciodată, ai trăit degeaba, ce mai. Mie îmi dădea fiori, în seara aceea stăteam la geam, ploua. Priveam strada goală și mă gândeam la tata. Tata, nu s-a mai întors din război? Uneori stăteam așa la geam și îmi imaginam cum ar fi să-l văd într-o zi venind pe stradă. Mi-era tare dor de el și la un moment dat a apărut un bărbat într-un palton lung negru, pe cap avea o pălărie mare, neagră, din fătru, cu boruri largi, mari, moale, știi cum se purta pe vremea aceea. Mergea fără să se grăbească și l-am recunoscut după mers. Am simțit cum, așa cum simți când se oprește inima un pic și apoi continuă să bată, dar la altfel. Vis-a-vis de fereastra mea, lângă intrarea actorilor, era un ferinar aprins pentru că se întunecase. Și l-am văzut oprindu-se acolo și a prins o țigară, a fumat-o încet de tot, aștepta pe cineva, o actriță, mă rog, nu contează cine, a fumat țigara aceea și eu i-am urmărit fiecare gest, vedeam fumul ridicându-se în lumina felinarului. La un moment dat a ridicat privirea și m-a văzut și a fumat până la capăt țigara aceea privindu-mă. Pe urmă a venit cea pe care o aștepta și au intrat în teatru. Și spui că nu știi pe Silvia. Nu. Australia a fost ideea ei. Ah.
dracului plojița asta? Oh, în fine. Nu știu. Poate că greșesc eu. Nu știu. Poate că Andrei ar fi plecat oricum. Numai ca să nu fie în preajma mea. Nu știu. Mereu am avut senzația că... că greșesc față de Andrei. Că nu sunt mama pe care și-ar fi dorit el să o aibă. Că este rușine cumva cu meseria mea. Nu știu, de mic se jena să mă vadă pe scenă. Mi-aduc aminte că la o premieră era încă mic. Cred că la Nora, nu știu. Da, cred că era Nora, nu știu. Stătea rândul tâi cu bunica sa, l-a așezasem acolo ca să-l văd, știi, să-l am lângă mine. Se făcuse mic de tot pe scaun. Se strânsese în el ca și cum ar fi vrut să dispară. Și la final, când toată sala era în picioare, delir, aplauze fără sfârșit, Andrei acolo pe scaun era singurul care nu se sculase, care nu aplauda. Aștepta pur și simplu să se termine odată și să mergem acasă. Și toată viața pe care m-a avut-o, toată i-a displăcut. Poate că nici eu n-am reușit să-i ofer copilăria pe care ar fi meritat-o. Ce să-i faci? Hai să ne oprim aici pentru astăzi, că am obosit. Bine. Să mă scol puțin că am înțepenit. M-a înțepenit spinarea de tot. Marius, greu e să fii bătrân. Tot mai ninge. Ninge. Nu se vede nimic, băi. A, uite! Au, mașina lui Marinescu sub nămeți. Ăsta la primăvară o să o mai scoată. Vai, cum ninge. Ninge și se tunecă. O noapte ca asta. Pe o ninsoare ca asta. Da. Ia să mai bem un whisky. Că mi-e dor de ploșnița. Noroc. Noapte ca asta. O noapte de iarnă cu zăpadă ar fi putut fi ultima mea noapte. Și când o să mor într-o noapte ca asta, o să mor. Pute de-al beau. Eram cu Vlad într-o cameră de hotel.
hotel la munte undeva. Era ultima seară și știam că e ultima. Începuse să ningă în dimineața aceea și ninsese toată ziua. Se întuneca, chiar se întunecase și ningea încă. Măi, și o speranță absurdă își făcea loc, o speranță că zăpada asta nu o să se mai oprească din căzut și că o să ningă până la sfârșitul lumii și o să ne țină acolo, împreună. Dar știam că e ultima noapte, că n-are cum să fie altfel. Am stat în camera aceea, o cameră cu un mozaic alb-negru pe jos, o cameră din care mi-amintesc fiecare amănunt, culoarea draperiilor și a pledurilor în carouri, niște carouri mari, verzi, oribile, și mirosul a stătut al șifonierului. O noapte de veghe, nimic mai mult. Am stat cu el în camera aceea și era ultima noapte. Am băut whisky în noaptea aia, deși îl detest. De atunci l-am băut împreună. Atât am făcut împreună. Am stat acolo, el întins pe pat, eu pe un scaun la fereastră. Dădusem perdeaua la o parte și vedeam cum ninge. Și beam whisky. A doua zi, el a plecat la, mă rog, unde trebuia să plece. O săptămână mai târziu era căsătorit cu ea. Eu am rămas acolo, în camera aceea. Și de atunci beau whisky. Mai lucrăm puțin? Mai lucrăm. Spune. Ce să spun? Nu știu. Spune-mi ceva. O poveste. O poveste? O poveste. Da. Spui? Tot o noapte de veghe, dintr-o iarnă. Și o moară. O moară? Da, o moară. O moară veche, cam la o oră de Paris, pe un râu. Mai știu cum îi spune râului. O moară transformată în han. A, hai că începe bine. Asta e o poveste adevărată? Toate poveștile sunt adevărate. Mă rog, spune. Era în decembrie, puțin înainte de Crăciun. Cu câteva zile înainte o întâlnisem pe Roxana pe stradă, întâmplător. Era seară, pe Rue Vaugirard, da. Știam că e la Paris, dar nu știusem unde să o caut și nici nu eram sigur că... Oricum ne întâlnisem pe stradă și ea m-a întrebat dacă, în fine, avea un fel de prieten, un pictor. Jeannot, un om în vârstă, bătrân, mult mai bătrân ca ea. Locuiau împreună, lucrau în același atelier. În fine, Roxana mi-a spus că vor să meargă la moara asta. Mi-a mai spus că se duceau destul de des acolo și m-a întrebat dacă... Am zis da. Și? Păi, când am ajuns acolo se întunecase. Ningea. Ninsese toată ziua și în ziua de dinainte. Drumul fusese foarte greu și era un han acolo. Am mâncat o strei câte ceva. Jeannot era un om foarte plăcut. Un om delicat, trist. Am stat o strei la o masă, era foc în cămin, afară ningea. Am golit câteva sticle de vin. Roșu. Ce?
Poftim, nu ce? Vinul era roșu. A, da. Da, sigur da. Că da. Roșu trebuie să fi fost, da. Avea o singură cameră în Han. Sau una singură mai fusese liberă, nu mai știu exact. Trecuse de miezul nopții, Jeannot a spus că e obosit, că... Mă rog, băuse de altfel foarte mult. A spus că se duce în cameră. Dacă noi doi, dacă vrem, putem să mai stăm, să mai stăm de vorbă. Și a mai stat vreo 2-3 ceasuri. A mai stat. Dar nu mai era... No. Sau ideea că el e în camera aia și... După un timp, am urcat și noi. Scârțeau scările alea de lemn. Roxana urca înaintea mea. Încercam să nu facem zgomot. Am intrat în cameră. Jeannot era... Era? Ce? La început nu ne-am dat seama. În cameră nu era lumină, venea doar de afară, de la zăpadă, și nu se vedea prea bine. La început de asta nici nu l-am văzut. Pe urmă, era căzuse. Da, căzuse lângă pat. Era în genunchi, cu capul pe covor, era... Mort? Da, mort. Vai, vai ce groaznic. Nu era... Păi nu era groaznic. Nu știu, afară ningea și el stătea acolo foarte liniștit. Dacă ați ști ce liniște avea pe față. Avea o liniște pe față. Nu se auzea nimic. Păi ce ați făcut? Ce? Roxana s-a dus jos. Hangiu dormea, l-a trezit, i-a spus. Pe urmă s-a întors în cameră și am stat. Am stat și am așteptat să vină medicul, care trebuia să vină din nu știu ce sat. Dar drumul era blocat pentru că ninsese foarte mult. Și am stat așa, am stat în camera aia, amândoi. Ne-am așezat pe jos, lângă pat. În partea cealaltă, nu-l vedeam, dar știam că e acolo. Doamne, și ce ați făcut? Nimic. Asta am făcut. Nimic. Am stat așa. O noapte de veghe. Apoi la un moment dat a venit Hangiu, ne-a adus ceai. A stat cu noi un timp și pe urmă a plecat. Am vorbit. Asta am făcut. Am vorbit ore în șir, am tot vorbit. Afară ningea și noi vorbeam. Ne povesteam unul altuia sau poate și lui. De atunci am știut că nu o să mă iubească și... De atunci am știut că mai exista cineva în viața ei. Nu Jeannot, nu altcineva. Și că dacă el se va întoarce într-o bună zi... Și... S-a întors. Da. După un timp, s-a întors. După ani de zile, ani în care noi am fost fericiți. Sau eu am fost fericit, nu mai știu. Dar cred că și ea. Uneori, cel puțin, cred că da. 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 Celebrul lodan albastru. Îl știi? Da, îl știu. Îl știu. Îl am și eu. Nu vorbim. Dansăm. Nu naș. Nu dansăm. Nu refuzăm o doamnă. Vă rog. It's 4 in the morning, the end of December.
I'm writing you now just to see if you're better. New York is cold, but I like where I'm living. Music on Clinton's. E 4 dimineața. Sfârșit de decembrie. Îți scriu acum să văd ce mai faci. E frig în New York, dar mie îmi place. E muzica. E muzica în Clinton Street pe înserat. Tu trăiești poate acum fără rost. Sper că ții un jurnal. Da, Jane a venit cu o buclă din părul tău. A spus că i-ai dat-o tu ei în noaptea când ai vrut să dispari. Ai făcut-o cumva? Did you ever go clear? Oh, the last time we saw you, you looked so much older. Your famous blue raincoat was torn at the shoulder. You'd been to the station to meet every train. You came home with a Lily Marlene and you treated. Hai, mă, că ești gata. Aproape, dar nu gata. Ai, nu, că a început să-mi semene ce... Da. Și când o să fie gata? Vă grăbiți? Nu mă grăbesc, dar număr zilele. De ce? De așteptare. De 9 zile aștept să-mi spui. Ce? Cine, nu ce. Cine ce? Cine ce? Ai zis că ai să-mi spui când termini și ești aproape gata. O să vă spun. Mai am puțin și o să vă spun. Bine. Atunci spune-mi altceva. Altceva ce? Vrei o plăcintă? O ce? O plăcintă cu carne făcută de mine. E caldă. De ce nu? De ce nu? Cu multă plăcere. Oh, dacă insistați, atunci mă duc să o aduc. Mulțumesc. De ce nu? Ia uite, te rog. Da. Ai răbdare că vine. Nu, nu vă grăbiți. Nu mă grăbesc. Vreți să vă ajut? Nu e. Să mă ajuți. Ia. Vezi că e fierbinte, ai grijă. Da? Da. Mulțumesc. Ia și ăsta, să ai șervețel. E foarte bună. Nu-i așa? Chiar e foarte bună. Vă pricepeți. E singurul lucru în materie de bucătărie la care mă pricep și eu. Chiar e bună. Da, mă, e bună. Chiar bună. Excelent. Și? Da? Bărbatul ăsta. Care bărbat? Ăsta, măi, care a revenit. Cel care spuneai tu că Roxana... Ah, da, ce-i cu el? Sunt, adică, unul cu altul? Da. Are și un nume? Da, are. Îl cheamă cumva... Mulțumesc, a fost foarte bună, foarte bună. Andrei? Da, mai lucrăm puțin? Da, ce, mai ai nevoie de mine? Da. Andrei
E cu Roxana la Roma? Da. Îl urăști? Nu. Nu? Nu. Nu e vina lui. E pur și simplu poveste. Povestea ei, a mea, a lui. Nu e vina nimănui. Roxana a fost aici. Cum? Nu acum. Atunci. Înainte să plece la Paris. A venit să-mi spună că o să plece, că s-a hotărât să uite de el și că s-a hotărât să înceapă o viață nouă. Vrea să se facă actriță, știai? Știam, da. Că mi-a fost studentă? A, asta nu știam. Da, așa s-au și cunoscut. Avea talent, dar ar fi fost o actriță foarte bună. Și era așa de frumoasă, Doamne. Am făcut odată o vacanță împreună la mare în septembrie. Câteva zile. Era deja toamnă, plaja goală, Roxana era în anul 3. Ne dusesem împreună la mare câteva zile ca să repetăm. Și în ultima zi a venit Andrei. Cred că se certase cu Silvia, nu mai știu. A venit singur. Eu eram cu Roxana în cameră, repetam, a bătut la ușă, ea s-a dus, a deschis și după un lung timp au intrat amândoi în cameră. Doamne, și avea o lumină pe față amândoi. Doamne, Andrei a dormit în noaptea aceea cu noi pe jos. Erau destule camere libere, hotelul era gol, dar mă rog, eu a doua zi am plecat și ei au rămas. Au rămas acolo vreo săptămână, cred. Știu. Știi? Păi, îl cunoști pe Andrei? Marius, tu știi că semănați cumva? Din prima clipă când te-am văzut. De asta nici n-am vrut să-ți dau drumul, nu am vrut să te las să intri, să știi. Da. Andrei. Andrei a... Când s-au întors atunci de la mare, atunci când... Atunci în septembrie cu Roxana. Da, atunci. A venit la mine să-mi spună. A venit la mine acasă. Au venit amândoi. Adică, în fine, Roxana venise mai devreme decât el. Nu o să mă credeți. Ascultam Cohen. Ei, nu vorbi. Da. Și mi-a spus de Andrei. Apoi a venit și Andrei. Eram colegi de facultate, dar nu ne știam decât din vedere. Atunci ne-am cunoscut mai bine. Am stat, pe urmă Roxana a plecat, Andrei a mai rămas și am stat de vorbă o noapte întreagă. Ne-am înțeles unul pe celălalt, absurd de bine ne-am înțeles. Când a plecat de la mine se crăpase de ziua, m-a strigat din stradă, mă rog, eu m-am dus la fereastră, se crăpase de ziua. Mi-a spus că s-a hotărât, că o să plece în Australia cu Silvia. Da. Cred că o să cam terminăm pentru astăzi. Cum doriți. Dar tu ce faci? Strângi? Ce-i asta, domnule? Vai, sunt ei. Tu i-ai făcut? Da. Astăzi, oameni, la Roma. Am fost la ei, am stat câteva zile și...
Ba da, a fost foarte bine, să știți. N-ai putea să mi-o lași? Da, e numai o schiță. Da, te rog. Bine, bine, vă las. Vai, îți mulțumesc, îți mulțumesc pentru asta. Și pentru tot. Să știți că și eu vă mulțumesc. Portretul nu-l iei? Că e gata. Portretul? Da. O să vină cineva să-l ia. Andrei? Da. Atunci asta a fost. Îți mulțumesc. N-aveți pentru ce. Marius. Ce? Poftim, nu ce. Poftim, nu ce. Să nu mă uiți. It's 4 in the morning. Ați ascultat Portretul doamnei T de Ana Maria Bamberger. Adaptarea radiofonică Olga Tudorache și Costin Manoliu. Distribuția a fost următoarea: doamna T, Olga Tudorache, Marius David, Marius Bodochi. Asistența tehnică, Robert Vasiliță. Regia de studio, Milica Crăinicianu. Regia muzicală, Patricia Prundea. Regia tehnică, inginer Luiza Mateescu. Regia artistică, Attila Wiesauer. Redactor și coordonator de proiect, Magda Duțu. O producție a Teatrului Național Radiofonic, noiembrie 2006. She said that you gave it to her that night that you planned to go clear.